La 7 ani distanță de când am reînceput cu această pasiune pentru porumbei. Perioada în care m-am documentat, mai ales la început, m-am documentat despre ce înseamnă statutul de columbofil, cu ce se mănâncă toată această pasiune. Peste tot m-am izbit de câteva exemple, câțiva mentori din columbofilia românească și unul dintre ei, alături de care am astăzi onoarea de a mă afla, este nimeni altul decât profesorul Mihai Vasiliu, poetul columbofiliei românești, îmi place mie să-l numesc, unul la mână și pentru talentul oratoric, dar doi la mână pentru asemănarea cu poetul din satul în care întâmplător locuiește, Mihai Eminescu. Profităm de aceste momente să aflăm o mică parte din istoria columbofiliei maestrului Vasiliu, despre începuturile, continuările și, de ce nu, prezentul și viitorul acestei minunate crescătorii. Haideți să o luăm de la capăt. Începem cu un scurt istoric, dar baza crescătoriei, la început au fost porumbei de rasă Bricu. Am procurat porumbei din București la inginerul Crețulescu Corneliu, Dumnezeu să-l ierte, mare specialist, mare columbofil, și-a creat o linie de porumbei a lui care purtau denumirea de Crețulești. În general, porumbei de culoare gută cu ochii albi. Un alt crescător de la care am adus porumbei de Bricu a fost un bun prieten al meu care și așa l-a murit, din Cluj, Viorel Blăjan. Legat de porumbei Bricu, vreau să vă spun că i-am cultivat cam 10 ani, până pe 68. Cu toate că n-am fost chiar îndrăgostit de acești porumbei, totuși i-am apreciat mult, atât datorită fenotipului cât și genotipului puternic. Era o linie de porumbei consolidată puternic din punct de vedere genetic și s-a dovedit până la urmă că în România nu ne-am priceput să cultivăm și selectăm acești porumbei pe mai departe. Ei fiind consanguinizați puternic, au început să le apară foarte multe defecte, iar columbofilii care s-au ocupat de ei nu au făcut o selecție cum trebuie. Ce vreau să vă mai spun? Totuși, eu personal am o stimă deosebită, atât pentru doctorul Bricu, care au creat această sușă de porumbei, cât și de porumbeii lor. Să nu uităm, eu am scris un material despre asta, că singurul porumbel care a câștigat de 2 ori Barcelona și încă 2 ani la rând consecutiv a fost un porumbel de rasă Bricu, un argintiu. Nici un porumbel nu a mai câștigat de 2 ori Barcelona și mai ales de 2 ori Barcelona la rând. Printre crescătorii deci care au câștigat Barcelona de 2 ori la rând este numai proprietarul acestui porumbel. Sunt câștigători de 2 ori Barcelona, să zic Florizone, Van Bruyen, mai știu eu care. Jos Tonie are mai mult. Jos Tonie, dar în ani diferiți. Da. Asta este. Tânșet, locul lor a fost luat de alți porumbei. În 68 am făcut o deplasare în Ungaria, la o competiție, la o spartachiadă. Acolo m-am cunoscut cu câțiva columbofili mari, în special din Cehia și Slovacia. M-am prietenit cu ei, am fost invitat la ei și astfel am ajuns la Hana Chiosef, din Brno. În 68 aduc de la Hana Chiosef 2 porumbei de rasă Fabri. Era un concurs de la Niș, din Iugoslavia, 780 de kilometri. Câteva mii de porumbei angajați. În prima zi au intrat câțiva porumbei. Aveam un prieten foarte bun acolo, Miloș Samuel, nu știu dacă o mai trăi sau nu. Iar Miloș era directorul unui mare complex din produse textile și un mare columbofil. Și cu el am mers la bătrânul Hana, că am stat la povești. Am vrut să cumpăr 4 pui. Mi-au spus, am numai 4 pui, nu știu dacă îți dau, că i-am promis lui Fischer, președintele Uniunii Austriece. Dacă nu vine Fischer a doua zi, ți-i dau. Era zborul de la Niș, cum ți-am spus, un timp rău. Hana, că era un tip așa mai... Încă era emotiv la anii respectivi, în legătură cu zborul ceala. Nu-i vineau porumbei. În prima zi, din câteva mii, au intrat 10 porumbei. Au venit și bătrânul, ne-am întâlnit la Hotel Europa. Miloș mi-a spus, ai grijă că îl putem ataca pe bătrân acum că a venit un porumbel și-i vesel. Am stat la masă în alta
Și mi-a zis, ce faci, a doua zi vii pe la mine? Zic, mă duc. Dacă Miloș merge, bătrânul vorbea germană, eu nu știam germană. A venit fișar austric, o lua pui, ce să mai dea, nu nimic. Cum îți spuneam, stând, el avea un chioșc afară, așa, stăteam la o bere acolo, deodată apare un porumbel trestiu, un roșu, un trestiu închis. Mi-a zis, Mișu, vrei să-ți dau ție trestiul ăsta? Și să-i zic că nu, că da. Bun, îl iau eu, lăsați. Zice, eu i-am spus, da, dați-mi și o femeie de fabrică. Atunci să fac un cuplu, s-o dus și mi-au adus o femeie solzată, el matca o avea în podul casă. O porumbiță gută, 2121 din 63. Mi-a spus, uite și, asta e cea mai bună reproducătoare a mea. Eu am zis, ori glumește bătrânul. Da, domnule, așa a fost. Cea mai tare pont a fost când se plătesc porumbei. Seara ne-am întâlnit la local, de acum alta, stăteam tot timpul la o bere, la o friptură și discutam, povesteam acolo, până la o bucată de noapte. Și zic, cât trebuie să vă dau, domn Hana? În seara asta fac eu și zice, bă, tu ești socialist ca mine, tu n-ai bani. Zice, am avut grijă și banii tăi i-am luat lui Fischer, că ăla e capitalist. Bun, cât să-ți dau totuși? Nu știu, mi-au spus câteva sute de coroane. Așa, simbolic, știi? Dar mi-a plăcut asta că bă, tu ești socialist ca mine. Eu banii tăi i-am luat de la Fischer, că ăla e capitalist. Așa i-am adus pe 2121 și 1982. Dar mi-au spus, fii atent, să nu zbori pui direct între zbori a doua zi, a treia. Ponta mare care a fost? Îmi pare că am fost și în 69. Nu, în 69 n-am mai fost la el. În 70 mă duc, ca să terminăm cu bătrânul, auzi, îmi trebuia încă un fabric să combin cu ăștia. Am dus cu Gal Gavril la Târgu Mureș, Dumnezeu să-l ierte. Columbofil bun. Eu îi duceam tot timpul, să știți că cehii duceau lipsă de cafea, coniac, eu îi duceam, dar el când mă vedea, tu îmi creezi obligații mie, dar nu-ți creezi nimic. Că el era văduv de vreo 30 de ani. I-a murit soția, avea doi băieți medici, nici unul nu le interesa de porumbei și nici de bătrân. Și l-am întrebat, dar băieță, nu, băieță așteaptă să mor eu să vând porumbei, să iei bani, că nu. Dar în schimb avea o singură fată, profesoară de educație fizică, făcea sport de performanță, a fost în lotul național al Cehiei la basket. Aceea venea și avea grijă. Stând acolo la povești, dă-i în stânga, dă-i în dreapta, hai să iau, ba unul, ba altul. Și în 70, primul lucru care m-a întrebat, ce-ai făcut? O scos puie a doi, o scos și ai grijă să nu-i zbor, dar i-am zburat, zic, la 300 și ceva de kilometri. Tu ai nebunit, domn Hanac, eu n-am timp să-i aștept când bătrânesc. Și ai fabrici ceva să-i combin cu ea de acasă. Într-adevăr, mi-a dat un porumbel roșu, fabric. Nici nu mi-aș de întrânsul, indiferent cum. Dar mi-a dat în schimb o femeie de alb arsion, eu spuneam 1,5 de metru. Așa era. Când am văzut-o pe ce scadă porumbarul pe mine, mi-era rușine să refuz. 538 din 66, o argentie. Am adus. Omule, aceea a fost o reproducătoare grozavă, de eu dacă nu mi-a plăcut, i-am dat drumul să zboare, dus-o fost cu mâini. Așa a fost colaborarea mea cu Hanac. Ce mai grozav porumbei, deci aduși atunci au fost de la el. În 7, dar Hanac avea un foarte bun prieten, pe doctorul Casper, doctor în științe juridice. Ăsta avea un frate, medic chirurg prin Germania, nu știu pe unde, prin Chion sau Düsseldorf, pe undeva. Și porumbei, ăsta, doctorul Casper, îi ține la mama lui în pod. Cehii, multe crescătorii în pod le aveau. Unii aveau și de grădină, alții în pod. Și ei era bună, prietenă cu Hanac. Cam erau de aceeași vârstă, știți? Erau cam familie acolo. Și m-am dus. Acolo am văzut pentru prima dată porumbeii lui Anton Theobald, un mare zburător din Germania care vreo 10 ani i-a ținut prin nemți cu gheață la cap și la picioare. Auzi? Erau ca niște guțani. Ce aripi, domnule, ce musculatură, domnule, să uită ăștia la ochi, la coadă, la cap, la ce vrei, nic, guțani. 10 ani au dominat. Am zis de atunci, domnule, să te uiți cum vine de la zbor, nu te mai uita acum.
Lucru care mi l-a spus și Anac. O să așa fii atent, să oprești numai porumbei care vin pe timp prost și pe rută grea de zbor. Pe rută ușoară și pe timp frumos vin cu stolul să-i dai la naiba, că aia când i-au prins o catastrofă, nu mai vin. Așa a fost. Și atunci, de la doctor Casper am luat 2 pui. Un vambruien, un tarcat, parcă-l văd și acum, în 5300, parcă 90 din 70. Și am luat, ăsta o meritat și nu, dar am luat un van de reps, 5935, care combinat cu porumbei fabric, o femelă din ăștia 2 de la Hanac, o femelă 59 din 1146, din 71 locul 2 Bratislava la un an, mi-au dat numai porumbei de top. Numai porumbei de top. Adică pe rută grea, peste munți, peste ăștia, la fond era teroarea lumii. Ăștia sunt porumbei care merită de ținut minte. Nu am stat, că tot am adus, dar nu-i menționez că nu merită unii. O trecut pe aici foarte mulți. Dom'le, cel mai mare reproducător în viața mea de columbofil a fost un mascul belgian. Am să-ți povestesc și istoria lui, eu să rămâi tresnit. Îi spuneam Belg 69, un Hector de Smet, iar porumbeii lui Hector de Smet la bază erau porumbei Horemans. Cred că știi treaba asta. România sau Uniunea noastră s-a afiliat la FCI în 69. Acolo s-a cunoscut inginerul Crețulescu cu Asakura. Ăsta era un manager japonez care făcea achiziții, toți învingătorii la locul 1 național. Îi cumpăra și îi trimitea în Japonia. Și s-a făcut o contrapartidă. În contrapartida asta a fost așa, 10 pui de bricu contra 10 pui din Belgia. Inginerul Crețulescu nu a avut suficient pui, sau poate o trebuie să dea mai mulți, nu știu. Eu așa știu că a fost vorba de 10 pui de aduși din Belgia, prin Asakura, și au apelat la mine să-i dau și eu vreo 4 pui de bricu, ținând cont că eu cultivam porumbeii lui. I-am dat una alta, s-au adus cei 10 porumbei din Belgia, aici e frumos. Mi-au spus că au venit porumbei, una alta, Vâlcu, doctorul Dumitru Paul, Crețulescu, unul mi-a revenit mie, dar m-a mai costat încă 800 de lei pe lângă și 4. Dai seama cam cât erau parale atunci, în 69. Echivalentul era cam la ce acum leu, greu? Sau mai... Eu eram direct coordonator cu toate indemnizați, tot era salariul meu de pe o lună, tot, plus și 4 porumbei de bricu. Frumusețea a fost alta, nu prețul. Mi l-a trimis prin poștă. Aveam un elev care era pasionat columbofil, era prin clasa 8 sau nu. Uite aici, în colțul ăsta, el mi l-a adus de la poștă. Când l-am scos, zic, băi, fănică, Dumnezeu steric, dă-i drumul, nu-l baga în cușcă, că ăsta nici așa la numai în genunchi nu s-a pus, domnule, ca să accept eu să țin porumbelul cealaltă, domnule. L-am ținut. Râsul lumii care o fac. După câteva, fost săptămână, zic, îmi scrie Crețulescu, domn Vasiliu și cu tare, ce-ți faci și femeia aceea, mai trăiește? Ei mi-au dat 1000 ca să mor la mine, nu la dânsa auzi. I-am zis lui Făni, bă, Făni, că tu-i mama lor eu. Bă, bucureștenii, hoț de crapă tătem. Așa l-a venit cel mai mare, a devenit cel mai mare reproducător al meu, din toate timpurile. Vezi că există acolo sus cineva care și-a pus amprenta. Deci Belg 69 ăla merită amintită toate hrisoavele mele. Dom'le, am mânat cu ăștia cât am mânat și am făcut. Aveți și astăzi descendenți din el în crescătorie? Nu mai am. Nu mai am. Mi-am bătut joc cam din ei. În 80 de acum am mai adus. Am adus din Germania Federală un cuc. Nu știu câte sute de mărți am dat atunci. O frumusețe și zburat. Nici un pui nu a zburat cum trebuie nimic. Dar vă că aveți curaj să spuneți de față cu soția cât ați dat, că la Columbo... La noi nu au fost secrete în familie. Nu. Nu. Nici un secret. Poate și ăsta e un ingredient da, al succesului. care o contribuie, da.
acceptă Dom'le, pasiunea. În 80, eu am avut un bun prieten în Belgia, pe Jules Galez, dacă ai auzit. Directorul a 2 ziare columbofili, era un mare filatelist, în schimb. Avea și crescătorii de porumbei, organiza vânzările, tot. Eu îi trimiteam tot ce apărea nou în România, mărși. Eram prieten bun și am apelat la el să-mi cumpăr 4 porumbei. Îmi trebuia tot pentru fond. Și o să lăsați că vă procur de la Deschamps Van Hasten. Acolo erau 2, Michel Deschamps și cu Van Hasten. Ăștia au preluat porumbei, Stichelbosch, și i-au dus până la adânci bătrâneță, până de i-au vândut pe toți. Și 2 porumbei de la ăsta, cred că ați auzit, pentru care, de la Andrei Letar, din linia lui Zemer și Limunj. Uite, aceștia 2 porumbei și Stichelbotul, dar ăștia 2 au făcut istorie, descendenții lor la mine. Ăștia porumbei olimpici, iar toată crescătoria lui Andrei Letar, pe ăștia au fost fondată. Ce aveau la bază porumbei ăștia? Mult sânge Stichelbot și un picuț de catris. A mers bine cu dânsa ani de zile. Dacă ați avea vreo broșură cu Andrei Letar, cu cuplurile lor de reproducători de una alta, o să vedeți cum apare Zemer și Limonj câteva generații la rând. Așa puternici au fost și așa l-au dus. Și baza crescătoriei a început-o cu 2 porumbei Stichelbot. Masculul parcă îl văd și îl țin minte. Un tărcat Vitkop. Dar pe femeie nu mai țin minte. E treabă de 30-40 de femeie. Dar masculul l-am întipărit Dar aici. chiar și așa, vă că țineți minte multe detalii, cu cifre, cu numere, Da, cu ani, cu... cândva am avut o memorie mai bună. După aceea, v-am spus eu, cu prin 77, l-am descoperit pe Raica, în 77. Acolo am tratat cu el Cum l-ați descoperit pe el? din presă. Dumneavoastră erați abonat la presa din Eu Belgia? primeam la Columbofilii belg și încă un ziar belgian. Și eu cum mi-am făcut și porumbei, pentru că ți-am spus că am știut mult și s-a amestecat în cap așa cu tătii. Eu aveam niște porumbei buni pe timpul ăla. Nu știu, îs fudul, îs încrezut. Nu prea ăștia puteau să concureze cu mine de pe Moldova pe atunci. Iartă-mă că spun lucrul ăsta. Băteam cum vroiam. Dacă Dacă o spuneați înainte să se întâmple, vă lăudați. Dar acum o spuneți după ce s-a întâmplat, adică nu e nicio... Și atunci, eu ce făceam? Belgenii ăștia, ei la fiecare concurs, vorbesc de naționale, internaționale, concursul de fond care mă interesau pe mine, arătau sosirile, primii sosiți. Zice, Mark Rosen, să zic așa, la Po. Lansare ora de sosiri și mă uitam cum intră lui porumbei, zic, la 900 de kilometri. Mă uitam și eu la mine, cum intră la 900 de kilometri. Tot așa, pac, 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 dacă mi intră tot așa, aproape un an, înseamnă că sunt pe drumul cel bun, dacă nu. Deci, eu de acolo am mers cu termenul de comparație ca să-mi fac porumbei. N-am ținut cont de pedigreile lor și de comportamentul lor aici. Deci de timpii, cum îi realizau și cât de compacte erau sosirile. La mine așa, când îmi intra un porumbel de la 900 de kilometri la ora D, ei începeau să curgă unul după altul. Atunci eram satisfăcut. Indiferent că era vorba că intră în prima zi sau a doua zi, dar ei să aibă niște sosiri omogenii. Deci într-o oră ai dat 7 porumbei și în 6 să fie acasă. Ești pe drum. Dacă nu, nu. Și atunci știind, răsfoind, de care n-am știu, de Paul Tosen, de tătic. Și am dat peste Jules cartea asta. Prima dată nu i-am dat eu atenție. Dar au venit la mine, uite, fac o digresiune de asta,
un prieten de la Cluj, Abraham, evreu, a murit. Avea neamuri prin America, avea bani cât lumea. Nevasta era un fel de rabin de ăsta, știi, popul judovesc. Și el a venit pe la mine, a văzut porumbei, o zis, domn Vasiliu, și părere ai. Vreau să aduc de la Buselnic 6 pui. Buselnic, știi, Moris Buselnic a fost gineri de lui Catris. I-a dat domnul Abraham, a văzut la mine porumbei, un alt. Zic, eu vreau să aduc, uite, de la ăsta niște porumbei. Unii că în 78 eu m-am bolnăvit. Adică aveam piatră la rinic, m-a supărat, până am operat-o, până ne-a descoperit-o. Am mai făcut și un rahat să mă ierte dânsa de blocaj renal. Am ajuns și am avut și septicemie. Scapă 10%. Eu am scăpat. Le-am mai dat porumbei. Eu carabil am mai pe toți, deci auzi? Și în 82, cum m-am operat, știu că în martie am venit acasă. Primul lucru care l-am făcut, i-am scris lui Jules Galez și lui Raicar și le-am spus ce am pățit. Raicar m-a felicitat că am curaj să mă apuc din nou și conform înțelegerii avut în 78, îți trimit 4 porumbei. Eu am spus, ăsta ori glumește, o să-mi poată trimi una. Am vorbit și cu Jules Galez. Ia, nevastă mea aici. Datorită ei am făcut. Și Jules Galez, la el nu se pune problema dacă îmi trimite sau nu. Trebuia numai să casc eu gura și el îmi trimite. Știi? Atât. Și i-am spus, uite ce vreau să fac. Las că-ți trimite, eu zic, și nu e o problemă. Că eu am de la toate vânzările lor. Și mi-au trimis 2 Norbert Norman, pe linia lui Jules 54 ăla, porumbei puternici au fost, care erau cu mult sânge Catris. Pe linia lui 45 a fraților Catris ăla. 45 din 48, parcă așa era aceala. 2 Raicar, dar numai unul a fost Raicar, o femeie pe linia lui Sultan. Mi-au trimis, i-am plătit, am făcut eu ce am făcut, era greu cu valuta pe atunci, dar câte legau ăștia, dar eu avem foști elevi care lucrau prin străinătate. Și ei mi-i plăteau, ce trebuie să știi ăștia. Auzi? Și îmi trimite Raicar pedigrei la cei 4. Cu ăștia nu te joc. Eu i-am fost dat lui o aprobare de import, dar atunci, dacă n-aveai, la fiecare ambasadă era un securist, doar asta era știută. Ăla făcea și desfăcea. Minimum. Omul s-a dus să-mi trimită porumbei, în stânga, în dreapta, un căcăcios de securist, l-a întors înapoi. Am scris un de telegramă, Raica, uite ce am pățit. Zice, scoate altă aprobare, trimitem, că era un tip bătăios, Raica ăsta, așa subțirul uscat de ăștia bătăioși, trimite ca să trimit porumbei. Zice, dar de data asta plătești tu transportul și coș și tot, cum am săturat cu voi. Hai! Zice, și făcut. Eu aveam relații și eu pe la București, pe acolo. Îi spun la unul și intervine pe la Comitet Central și el la întrebări pe la ăștia de la seu. O, domnule, ce-au făcut așa la un alt? Am trimis o hârtie, am primit porumbei, plătește și halul ăsta, plătește și halul ăsta, știi? Nevastă mi-a înțelegător, am plătit tot și așa am rezolvat treaba cu Raicar. Mi-au trimis 4 porumbei, dar au fost 3 masculi și o singură femeie. Dar noroc că de la Jules Galez am avut o femeie puternică, Bariolata, pe linia lui Sultan. Masculul Fakir l-am făcut cu Bariolata. Craioni, un an au pierdut vremea pe aici. Al 2-lea an i-am dat o fică din Argenta și Gier, iar Argenta aceala era nepot din locul 1 la internațional la Barcelona. Un albastru rău, bătea toată cușca acolo. Dom'le, porumbei ăștia m-au dus ani de zile. Ăștia și cu Fabri și cu Belg 69 m-au scos la lume. Veneau în prostie. Dar eu tot timpul am fost un tip așa, nu știu, nemulțumit. Un tip să fac ceva mai bun dacă pot. Așa am fost eu obișnuit. Când m-am apucat de o treabă să o fac eu așa cum trebuie.
Și tind, am citit, am făcut, am dat peste ăsta. Am dat peste Marcel de Meier, n-ați auzit. Ceva interesant, dar care n-am putut descoperi. Acest Marcel de Meier, baza crescătoriei lui, stau niște porumbei de Lombard. Acești porumbei am găsit și la bază la frață Catris, și la bază la Van Bruyen, dar n-am găsit niciodată de unde au provenit porumbeii ăștia. Facem un research. Cum îl cheamă? Uite la aici. Ca să scriem corect. Poate mai sunt bătrâni, nu în România, că în România nu prea. Da, vorbim cu Jostone sau cu... Strașnici au fost. Bătrânul ăsta, 3 bucăți am primit. În ce an? În 90, poate. 3 bucăți în 90. Aici se spun niște treburi. Niște porumbei tale mari, zburători foarte buni, de la 800 în sus. El avea un sistem al lui, acum nu se mai scriu scrisori de dragoste la fete, că acum e internet, dacă înainte, pe timpul meu când scriei romane, 4-5 foi acolo. Așa îmi scrie el mie scrisori, purtam corespondență. Avea și el niște băieți, la niciunul nu i-a plăcut porumbeii. El o moștenit de la tatăl. Deci. Și spunea, am atâția porumbei de un an, număr mare, ține porumbei. Îi zbor până aici. De 2 ani până aici, fără concurs, nu mă interesează. Nu cronometru, antrenament. De la 3 ani îi bag la concursuri și scrie aici, Barcelona, Po, San Sebastian, numai acolo îi cronometrez. Lucru care l-am aplicat și eu în ultima parte a vieții mele. Nu l-am, probabil a fost ajuns și el la saturație, nu-l mai interesa. Deci acești 3 porumbei am reprodus din ei și combinați cu porumbei Reichhardt au fost niște fenomene. Dau lui doctorul Ghica, un bun prieten, ați auzit de doctorul Ghica de la Slatina? Din păcate, nu? Nu, bun. Un tip deștept cam bătrân. Dau niște porumbei de Reichhardt și îi dau și pe 744 masculul la de Meier, după câțiva ani. Împerechează masculul 744 cu o femelă de Reichhardt la un național de la Brno, primele 2 locuri produse de acolo. Ați auzit de Bacalul, poate? Nu. L-ați cunoscut? Nu l-am întâlnit, am vorbit cu el, dar nu l-am întâlnit. Am avut un frate, polițist. A murit Dumnezeu să-l ierte. Mie în 6 luni mi-au murit amândoi frați. 2 frați am avut, amândoi mi-au murit. În 6 luni. Am rămas singur, nu mai am părinți, soră, frați, singur. Fratele meu, noi de mici copii am avut porumbei. Tata au avut, noi, parcă ți-am zis că avem un graj mare acolo, duceau la toate minunile pământului, care veneau. Fratele meu ăsta, în schimb, ăsta au adus din piață primi porumbei călători. Era îndrăgostit de porumbei și venea la mine, eu îi dădeam, avea acolo. Bacalul îi făcea curat la găini. Era fără tată, nu știu cum. Cât tată eu părăsit, au rămas 2 frați cum ăsta. Era o treabă grea. Dar fratele meu foarte bun la suflet, dar un tip de ăsta bășcălios, așa, una. O crescut ăsta, s-a însurat, tot cu moldovean, că s-au căsătorit. Boala lui să iei porumbei de la mine, îl bătea pe fratele meu la cap. Bine, fratele meu într-o zi cu dânsul aici. Bă, Mihăiță, bă, mă bate amărâtul ăsta, așa e. Să-i dai niște hului să-i vinzi. Asta e Bacalul. Tu vrei să cumperi sau să-ți dau de pomană? Alege. Că dacă cumperi trebuie să-mi dai parale, cum zic eu, dacă nu. Cumpăr, nu. Și cu pretenție. Domn Vasiliu, vreau o femeie de Meier din ăia 2 ordinari. Dau. Asta-i fănuț. Cine a dus ligioana asta pe cap? Că și cu pretenții, eu am dat o groază de bani, doar pe banii ăștia. Am mai plătit și o amendă atunci când i-am primit. Că ăia de la aeroport au intrat în grevă. Parcă eu eram de vin ca și eu făcut grevă și n-a ridicat porumbei, știi? O închis. Întârziat. Da, da. Și nu știu cât, $50 am dat sau nu știu cât. Aveam un băiet acolo, un șofer, pe la aeroport, hulubar, și am zis, bă, eu n-am. Lasă-ne, să-ți fac eu rost, am de $50.
unul mitică, parcă un bucureștean de ăsta așa versat, am plătit și amenda. Și asta să-i dau. Uite bacalul, ia-ți femeia de aici. Bă, te mai întreb o dată, vrei să o plătești sau să o dau de pomană? Să dai parale, știi, când îți dă unul un cățel, îi dai ceva să nu chiar cățelul, știi? Nu știu cât i-am cerut în orice caz. Parcă 1000 de lei, nu știu, i-am cerut un preț așa cum trebuie. Odată ochii peste cap, stai, nu chiar e aici la mic, eu nu îngrop, bacalul. La doctor și la popă nu. Dă ca să nu chiar clubul de pară. Mi-au dat 100 de lei, dar râsul nu a fost ăsta. O pleca fratele meu cu bacalul, dus. O să când a ajuns la Stejarul acolo, știi unii cabana Stejarul, nu știi. În dreapta acolo sus la Baisa este un restaurant în pădure. Când acolo bacalul, o domn Vasile, stați o primă leacă. Ce vrei, măi, păcătosul? Ai înapoi la domn Mihai să-mi dai și un mascul. O, om nebun, unde să mă duci înapoi? Zici, ți-l-o dat asta degeaba, vrei să... Eu nu sunt rău la suflet, nu i-am dat. Frate meu, eu îți dau 2 capaci și te duc la Fălceni, de unde te-am luat. O dus. De ieftimii ai auzit, nu? Da. Sculă mare. O fost și așa la... Ei, o fost la Fălceni întâi, viață lungă și acolo. Doamna, nu mai... El avea parale cu lopata, că el s-a ocupat de făcut drumurile și ușările. Inginer constructor de drum. Și tot asfaltul ăsta, nu vezi că sare mult toată. Vine cu Sorin, cu Eftime. El a avut niște porumbei buni la început, de pe la mine, de pe la Bogdan Șobanu, nu știu și pe acolo, o zburătășit-o el, până îi intra fluturi în cap. Urmă să nu mă cumpăr și am... Vine de acum Ligioana de bacalul, Coșala. O venit, da. Domn Vasile, da-ne un mascul de rai care să fac perechi cu femeile. Băi, tu mă îmbolnăvești pe mine. Te rog, spune-mi așa, dă-mi de pomană un hulub ca să fac seama. Că nu mai spune că plătești, că știu că nu plătim. Bun, mergem și-i dau un mascul pe linia la 85, care a fost campion național la Fonte. Parcă îl văd, amul, e bacalul, plata, ca la câini, 100 de franci, 100. Fii atent, frumusețea care e, domnule. Repetă în perecherea care a făcut-o doctorul Ghica. Numai că de data asta masculul Raicar, femeia de Meier, o fiică din cuplul ăsta câștigă mașina pusă în joc la Naționalul de la Gdansk, de către aceea de la Cluj. Ca să vezi norocul păcătosului. I-am spus, păcătosule, n-ai spus, nu m-ai înjurat. L-am prins la o îmbarcare pe la Suceava, pe atunci eram tânăr, eram tare. Am râs. O să haideți că dau o bere. Poftiți? Și-a adus aminte că l-a luat cu bani de... Da. Așa au fost aventuri de-a mele din Columbofilie.